Delta Dunării duce lipsă de turiști anul acesta după ce prețurile la cazare, mâncare și transport pe apă au crescut și cu 20%. Cu riscul de a rămâne cu camerele goale, cei care au pensiune acolo au mărit tarifele după ce au invocat cheltuielile mari. Pe de altă parte, străinii ocolesc zona din cauza vecinătății cu Ucraina. Chiar dacă pandemia a trecut, pensiunile și hotelurile din Delta Dunării trec printr-o criză de turiști, asemănătoare celei din 2020, când restricțiile au închis aproape toate afacerile. Acum oamenii evită locul din cauza apropierii de Ucraina, dar și a tarifelor tot mai mari, așa că Delta a devenit mai nou o destinație de o zi, cum este și pentru acești turiști care au sosit la Jurilovca. Pentru noi a fost acceptabil. Ne-a costat în jur de 900 de lei. Potrivit Asociației Naționale a Agențiilor de Turism din sud-estul României, prețurile au crescut cu până la 20% la transport, cazare și mâncare. O singură persoană achită în medie 310 lei pe zi pentru cazare, transport până la pensiune și 3 mese. În cazul în care turistul vrea să meargă și într-o excursie pe canale, mai pune încă 250 de lei. Toată lumea se gândește de două ori înainte de a accesa o vacanță, dacă s-o facă sau nu. Probabil din cauza conflictului care a izbucnit la granița cu țara noastră, prețurile au crescut în general. 400 de lei închirierea bărcii plus combustibilul. Dacă te plimbi 2-3 ore poți să plătești 2-300 de lei, dacă te plimbi toată ziua cu ea poți să plătești câteva sute de lei, adică 1000 de lei. Cristian Bărhălescu lucrează de mai bine de 20 de ani în turism. Susține că cei care au pensiuni în Delta vor prefera anul acesta să-și țină camerele goale decât să lase din preț. Pentru a supraviețui cei din Delta, care nu își pun problema de profit sau de îmbunătățiri, reinvestiri a profitului, doar pentru a supraviețui, ei au nevoie de această ridicare de prețuri. Companiile de turism din Germania, care obișnuiau să aducă anual mii de oaspeți în Delta, au anulat în mare parte vacanțele din cauza războiului de la graniță. Potrivit Institutului Național de Statistică, anul trecut aproape 140.000 de turiști au vizitat Delta Dunării. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.